Deci am rămas noi pe sensul ăsta și nu trece nimeni invers și nu-i semafor. Cum se numește mă ăla dinspre Brașov? Ah, da. Comarnic, sindromul Comarnic. Acum locația, ne-au făcut ca să nu mai ajungem noi la timp la Frate, locație. cu 20 de kilometri înainte. Ca să-i pun acum camioane, toate camioanele sunt cei acum pe aici. Toate aici, pe limba asta de asfalt. Tot traficul s-a dus pe aici. Este a patra explorare în Bulgaria din 2025 încoace. Nu știu, țărișoara asta cernobylizată creează efectiv dependență. Și, biciuiți de ploaie, începem cu un mic osoar din cripta unei capele. Craniile gravate cu anul morții datează din secolul XIX. A doua zi ne facem încălzirea pe ulițele unui sat montan în căutarea unei biserici abandonate. Ce frumos! Casă, Sunt frumoasă. acum, Alea de renți. tu ești prost? Caut un cățel. Ce fac mă cățelul? Vine la joacă. Am bani terorizat. Ba, urcăm, ideea e să avem să întoarcem. Jos. Lucrăm că are aderență pe detri. Are. Băi, dar e superbă biserica. Și asta e abandonat. Frigul dinăuntru ne gonește rapid somnolența din oase. Următoarea destinație, un fost sanatoriu cocoțat în creierii munților. Și iarnă curată aici, mai puțin faptul că nu-i șoseaua înzăpezită. Deci gata, nu mai mergem. Nu-i semnal, nu-i nimic aici. Spitalul de TBC? Era zice că nu. Și n-am făcut nici hartă offline. Da, am văzut că semnalul e pars. Iar fact. Bine, drumul ăsta, de ajuns la el ajungi, că ăsta te duce acolo. Nu e problemă. Ajungem, dar nu aș vrea. Facem 2 ore pe drum și în condiții de ploaie cu gumele astea. Deci, Vlad, anulăm? Mamă, ce rău. De aici avem râu, trebuie să traversăm râu cu mașina? Bă, sigur, sunt bine. Stai mă și să cobor totuși ca să filmez. Opa, se pare că drumul ne-a dus la un râu. Dar e mic. E destul de mic. Deci ăsta e vechiul drum? Ăsta a fost drumul care ducea? Așa se face. Nu, ușor! Mama a luat. Ăsta e drum, da. N-avem cum să-l facem. E, nu? Ne băgăm cu mașina, mă? Da, da.
Se pare că râul și-a ieșit din matcă și a înghițit o porțiune din drumul forestier. Uite mă, s-a limpezit cerul, mă. Da, drumul 1. Și acum momentul adevărului. Momentul adevărului. Deci ne-am scâlțit mai rău ca în mașina de spălat pentru nimic. Se pare că aici renovează acum. Avem cameră, stați deoparte, vă împușcăm dacă intrați. Și pare și jumurit. Da. Da, mă, Piste de bișchete, să spăla uie. bani, ia. Fix pe la bani. Cum să spală bani în mijlocul nimicului. 2 garduri, trebuie să-i faci și gard pe o parte și gard la mașini. E cam curat pe aici. Dincolo de aceste vagoane se află un mini cimitir de trenuri cu aburi. Vechile garnituri zac confiate în vegetație. Nu putem înainta mult prin junglă deoarece locul este păzit, așa că trimitem drona să arunce o privire. Facem un popas și la mică distanță ne sare în ochi ceva ce pare a fi o fostă unitate militară. Îi se confirmă pentru a nu știu câta oară o regulă. Când armata pleacă dintr-o bază, nici prizele nu mai rămân în pereți. Doar muralele mai amintesc de obiectul activității. Ajungem la lăsarea nopții în Sofia și turnurile districtului financiar își etalează feromonii. Dacă am citit în dimineața asta un raport de clasificație a ei despre Au apărut? din războiul rece, despre orașul ăsta minier. Ăsta unde mergem acum. Reții metalici. Da, și aici ci că o mare parte din zăcământul de uraniu extras de aici a fost folosit în primele arme nucleare ale Uniunii Sovietice. Și că se extrăgeau la fiecare gură de mină câte 300 de tone pe zi de uraniu. De minereu, nu de uraniu. De minereu de uraniu. Niciun suflet la ora asta pe străzile orașului. Te trezești subit într-un simulacru de iarnă nucleară. Aici se afla sediul companiei de minerit care exploata zăcămintele de uraniu în perioada sovietică. Probabil un angajat. Uite, născut în 1920. Dar fi oare din Bulgaria asta? Probabil. Vacanțe prin Bulgaria, o fi Sofia? Asta, nu? Nu știu dacă e Bulgaria asta. Nu prea pare Bulgaria, pare mai degrabă Italia. O căutăm. Anii 90 au pus cruce acestui sector economic, uraniul nu mai era profitabil. Minele au fost sigilate și odată cu ele și poveștile deținuților aduși din Siberia, după al doilea război mondial, și ale localnicilor trimiși să muncească în subteran fără protecție împotriva radiațiilor. Mulți dintre foștii mineri nu au prins vârsta de 50 de ani.
este superbă asta. Să dau mai așa. Dar ce scrie acolo? Iordanca, Incolova, Cato. Deci ar fi toate din perioada de glorie a regiunii. Plovdiv, ceva. Uite ce cercetași și astea pionieri. Pionieri. Propaganda. Doamne, cum stăteau, zici că erau o sectă sinucigașă. De la uraniu facem saltul la aviație. Undeva prin acest labirint se ascund ruinele unui aeroport militar din războiul rece. Dar nu ele ne interesează pe noi. Am ajuns la el. Este efectiv înmormântat ca un faraon între copaci. Ce vedeți aici este relicva unui avion Douglas DC-3, vedeta aeronautică a interbelicului, fabricată de americani. Însă n-apucăm să ne bucurăm de priveliște, deoarece auzim mașina pazei venind în trombă. Eu mă ascund după o roată avionului, iar Vlad se culcă la pământ. S-au auzit uși deschizându-se. Iulian făcea gălăgie înăuntru. Cunoscut pentru fiabilitatea și eficiența sa, DC-3 putea transporta până la 32 de pasageri la o viteză de aproximativ 333 de km pe oră și cu o autonomie de 2414 km. O altă unitate militară, jumulită complet și asta, dar ofertantă în murale. Bulgaria nu oferă lucruri întregi, integralitatea e o utopie aici. Seducția ei constă în altceva. E o rezervație mirobolantă de rămășițe sovietice, un carnaval al subrealității. Și poți observa cum prezentul trăiește ca un organism patogen în stomacul trecutului. Mamă, să mai desfaci ăsta. Ai înțepenit? Bulgaria. Bine, tot o să vă și stea cu Bulgaria. Bărcuț. Da. Transmisia la camion. Axul cardan. Da. Își ubre de rău clădirea asta. În cameră nu prea se poate intra. Doar așa pe holul de ipoteaua din beton. Bă, asta nu-ți dă om adult, mă, ce dracu. Uite, asta-s de copil. De copil. Da, mă. Uite, aia e de adult.
Acum, locul de veci al unui bazin de înot. Nu la mare distanță de aici tronează mumia brutalistă a drapelului roșu, cum era cunoscut cândva bazinul olimpic al Sofiei, proiectat de arhitectul Gancio Gancev. Construit în 1985 pentru a găzdui campionatele europene de natație, acesta a fost cândva cel mai mare și mai modern complex de profil din Balcani. Complexul zace așa din 2012, devenind între timp unul dintre cele mai celebre exemple de arhitectură brutalistă din Europa de Est. Lăsăm Sofia în urmă și ne îndreptăm spre România. Dar înainte de asta mai avem o oprire, la o școală dintr-un sat depopulat. No comment. Vom lăsa muzica să-și facă treaba și obiectele să vorbească de la sine. În drum spre casă observăm din mașină un monument pe vârful unui munte și mergem să-l verificăm. Din câte ne spune Google, spomenicul acesta comemorează confruntarea dintre o brigadă de partizani și forțele de ordine în anii 1940.
Mergem acum să aruncăm un ochi în subsolul monumentului. Dar mă izbește imediat un miros greu de animal. Și mi-a ceva timp până când îl identific în memorie. Eu nu mi-am luat mască. Urs. Locul pute a urs. Suntem în bârlogul unui urs. Și slavă cerului, ursul nu pare a fi acasă. Dar, pentru orice eventualitate, Vlad încearcă să sperie ursul.